Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii decembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în pești. În prima parte voi descrie la nivel general tranzitele acestei luni, iar apoi vedem ce ne spune energia prin cărțile de oracol, prin cele de tarot, dar și prin talismane. Vă mulțumesc pentru vizionare, vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Pentru voi, luna decembrie este o perioadă de recalibrare interioară, de reconectare cu resursele personale, transformări intime și redirecționarea energiei către proiectele de viitor. Este o lună așadar în care simțiți nevoia de claritate, de închiderea unor capitole vechi, de reorganizarea resurselor, dar posibil și dorința de a vă planifica o nouă direcție profesională sau existențială pentru anul ce urmează. Luna aduce vindecare, forță interioară, concluzii decisive, adevăruri care ies la suprafață și o renaștere a scopului personal. La începutul acestei luni am avut parte de luna plină din Gemeni, iar pentru voi acest lucru a activat casa a patra. Sau tot ceea ce are legătură cu rădăcinile voastre, casa, spațiul locativ, familia, părinții, spațiul personal, fundația voastră emoțională, copilăria și nevoile profunde. Ce aduce un eveniment de lună plină, practic o culminare, este un apogeu. Iar acest moment a fost unul de clarificare și eliberare în zona familiei, în tot ceea ce are legătură cu locuința și cu emoțiile acumulate, cu tensiunile din spațiul locativ. Situații neîncheiate se pot rezolva începând cu această perioadă. Adevărul ies la suprafață, poți descoperi diverse informații. Ai un sentiment de gură de aer proaspăt în viața personală. Poți finaliza așadar o situație care implică familia ta, apare o nevoie de a reorganiza spațiul în care locuiești sau posibil să fi fost niște discuții importante cu familia, să înțelegi practic de ce ai nevoie pentru a te simți în siguranță. Este o foarte bună perioadă să te eliberezi, să vă eliberați de o povară emoțională, pentru că asta ne aduce o lună plină, rezoluții domestice și vindecare, soluții la tot ceea ce ne stresează. Apoi, de departe, cel mai important lucru din această lună este faptul că Neptun, guvernatorul vostru, revine în mers direct în pești la voi pe casa întâi. Casa întâi în astrologie are legătură cu identitatea, corpul fizic, felul în care suntem percepuți de oamenii din jurul nostru, de întreaga lume și felul în care ne prezentăm noi în lume. Direcția noastră personală în această viață. Neptun direct aici, planeta visării, a spiritualității, a intuiției, dar și a mirajului, a confuziei, revine în mers direct în semnul vostru, în propria voastră casă. Este o redeschidere a clarității despre tine însuți sau însăți. Poate nu v-ați văzut, v-ați simțit invizibil sau cu siguranță ceva la corpul vostru v-a displăcut în ultima perioadă. Așadar, dispare senzația de ceață mentală, înțelegi cine ești și ce vrei. Vă puteți reconecta cu intuiția voastră, se poate încheia un capitol de confuzie în ceea ce privește aspectul fizic. Se poate reactiva creativitatea. Se poate clarifica o direcție în această viață, acolo unde a existat confuzie majoră. Este un moment în care simțiți practic că vă întoarceți acasă la voi înșivă. Mercur schimbă și el direcția în această lună și intră în Săgetător și vă activează casa profesiei. Carieră, reputație, statut social, ambiție, recunoaștere, rol profesional, menirea în această viață. Cu ce contribuim noi în această lume? Asta spune casa a 10-a. Iar Mercur aici aduce gânduri mai clare despre carieră și profesie. O comunicare mai clară, poate și intensă, la nivel profesional, șanse de promovare sau vizibilitate, discuții cu persoane importante, cu superiorii, planificarea unor proiecte mari, reorganizarea direcției profesionale, pentru că Mercur vă deschide mintea către noi strategii profesionale și vă ajută să faceți alegeri inteligente, amplifică dorința de afirmare într-un mod curajos. Săgetătorul este semnul orizonturilor deschise. Apoi Marte intră în Capricorn, vă activează casa 11-a sau tot ceea ce are legătură cu prietenii, grupurile de oameni, comunitatea, viitorul, viziunile, proiectele mari ale noastre, ale tuturor în această viață sunt în casa 11-a, sprijinul social, echipele mari de oameni.
Semnificația acestui tranzit este următoarea. Marte, planeta acțiunii în Capricorn, devine o energie disciplinată, orientată spre rezultate. Forța de a vă construi viitorul. Puteți acționa mai hotărâți în proiectele mari. Puteți câștiga autoritate în grupuri. Vă puteți elibera de prietenii neproductive. Dar puteți câștiga aliați importanți. O optimizare a planurilor pentru anul ce urmează. Vă puteți construi rețele mari de oameni. Practic, nu avem timp de pierdut, facem ceea ce este util pentru viitorul nostru. Marte, planeta acțiunii, în semnul Capricornului, cere tradiție, maturitate, stabilitate. Marte aici este în exaltare și îi place foarte mult, în consecință susține energia vitală a vieții. Apoi avem evenimentul de lună nouă din Săgetător, ne întoarcem în casa a 10-a, în casa profesiei și a tuturor lucrurilor care au legătură cu cariera, cu autoritatea, cu imaginea publică, cu rolul social, cu statutul. Ce ne poate aduce o lună nouă în acest context? Este un nou început profesional, reconversie profesională, promovare, un nou loc de muncă, aspirații în acest sens. Un proiect decisiv. Să spunem că o resetare a statutului social, ceva se întâmplă și se întâmplă bine, cu sens, cu scop, o repoziționare în fața lumii. Vă puteți schimba locul de muncă sau vă pot veni idei în acest sens. Sau poate unii dintre voi lansați un produs nou dacă sunteți antreprenor. Aveți parte de recunoaștere, puteți primi niște bonusuri, o diplomă. Vă puteți reporni cariera, profesia cu o energie nouă, mai hotărâți. Intrăm în sezonul Capricornului ulterior, soarele intră în Capricorn pe casa 11-a, unde vorbim despre viitor, prietenii, proiecte mari, idealuri, iar intrarea soarelui în Capricorn aduce următoarele lucruri. Posibilitatea de a vedea cine vă este cu adevărat prieten, ce proiecte mari merită continuitate sau efortul vostru, ce vise pot deveni realitate și ce nu. Claritate și organizare foarte practică în ceea ce privește planurile de viitor. Și nu în ultimul rând, Venus, zeița iubirii, intră și aici în Capricorn în casa 11-a și aduce armonie, susținere, simpatie și beneficii în legătură cu toată energia din casa 11-a. Prieteni noi, de calitate, oameni importanți, oameni influenți, care vă pot deveni mentori. Poți intra în cercuri mai mature, mai stabile, rețele mari de oameni. Poate apărea suport financiar sau moral pentru proiectele tale. Poți atrage niște fonduri, se pot întări niște relații de lungă durată. Îți face Venus viața mai frumoasă spre sfârșit de an. Ea este o energie tradițională, constructivă, matură, serioasă. În concluzie, această lună este una foarte importantă pentru că Neptun își reia mersul direct și te ajută să îți redefinești identitatea, să închizi capitole vechi. O lună foarte bună, dar o lună de tranziție pentru toată lumea, pentru că vom avea parte în anul ce urmează de un început. Să vedem ce ne spune și oracolul. Casa a 3-a, care are legătură cu familia extinsă, comunitatea, vecinii, cartierul în care locuiești, tot ceea ce implică cursurile care au o durată scurtă. Voi aveți Taurul în casa a 3-a, acolo unde Uranus este acum în retrogradare, pe ultima 100 de metri. Dacă ai de făcut pace cu familia, cu neamul, este important pentru viitorul tău să lași în urmă ceea ce ți-a provocat stres, durere, să ierți, să uiți, să îți vezi de drumul tău, pentru că poate fi o piatră în bagajul pe care îl carți după tine. De asemenea, poate fi o ultimă șansă să studiezi ceva, pentru că asta te va duce pe tine pe un nou drum profesional. O idee de moment. Balanța, semnul relațiilor. Aveți Balanța în casa a 8-a, posibilitatea de a achita niște datorii, de a semna niște contracte care vă pot genera vouă venituri pasive, posibilitatea soluționării unor aspecte legale sau financiare din această viață.
Ceva ce v-a stresat se poate încheia. Și Saturn, care este și el în pești în acest moment, vă pregătește pentru o nouă direcție. Practic, pentru voi este un an important, încheiați un an important în care posibil să fi avut parte de foarte multe provocări, tocmai pentru că ați avut lecțiile lui Saturn aici. Saturn în anul ce urmează, împreună cu Neptun, guvernatorul vostru, schimbă direcția, intră în semnul Berbecului, unde se vor și întâlni la 0 grade. Practic, trasează o nouă lume, o nouă direcție, dizolvă tot ceea ce era vechi, iar pentru voi acest aspect va avea loc în casa a doua, casa banilor, casa stimei de sine, a resurselor personale. Și este important în acest moment să vă pregătiți, iată, la nivel financiar și profesional, pentru a face față acestei noi energii sau pentru a vă pune bazele unui viitor mai stabil. Detașare. Detașare de grupurile vechi de oameni care nu fac altceva decât să vă împiedice din a vă dezvolta. Să nu pierdeți timpul, să lăsați în urmă tot ceea ce v-a consumat energia. Să vedem, la nivel de relații, plan financiar și emoțional, ce ne spune luna decembrie. Vă ajută Neptun acum, fiind guvernatorul vostru, să vă reconstruiți bucată cu bucată și să vă mutați altundeva, la propriu sau la figurat, o nouă direcție în viață. La nivel de relații, iată, posibil unii dintre voi să fi încheiat recent o relație sau să fi avut o pierdere, o despărțire, peste care acum energia acestei luni vă spune că ar fi ideal să treceți, pentru că nu se termină lumea aici. De ce? Pentru că energia aceea veche vă oprește din dezvoltare și veți simți la tot pasul blocaje, în loc să vă bucurați de viață și să lăsați loc noului să pătrundă în viața voastră. Pentru alții dintre voi pot fi niște provocări de sănătate ale voastre sau ale partenerului vostru de viață care v-au împiedicat să fiți așa cum vă doriți voi sau i-au împiedicat pe ei să fie așa cum v-ați fi dorit voi să fie, lucrurile posibil să fi fost tensionate, destul de agitate, să fi avut tot felul de neplăceri, care începând cu această lună se vor dizolva încet, încet și vor dispărea din viața voastră prin energia voastră optimistă. Este o perioadă în care unii dintre voi, mai ales dacă sunteți singuri, puteți cunoaște pe cineva nou, dar aveți nevoie de o energie ușoară, de copil, de încredere, așa cum au copiii că primesc ceea ce își doresc. Este o lună care aduce și liniște în acele cupluri în care au existat provocări, sau în acele cupluri care sunt stabile și care posibil să fie avut încercări la nivel financiar, tocmai pentru că anul ce urmează pregătește terenul pentru această zonă financiară pentru voi. De zona financiară s-a ocupat foarte mult Uranus, care a fost retrograd în Taur aici, ori ați făcut foarte multe cursuri, ori ați făcut foarte multe tranzacții comerciale, foarte multe cumpărături pe care ați cheltuit banii și acum nu mai sunt utile acele lucruri. O reconfigurare de traseu poate fi. Pentru alții dintre voi este vorba despre a vă găsi voi înși vă singuri fericirea și a înțelege că ceilalți nu au cum să ne facă pe noi fericiți. Doar noi putem face chestia asta și este o treabă din interior. Se schimbă pentru voi viziunea despre viață sau viziunea celorlalți despre voi. Sunteți de încredere în ochii cuiva. 9 de spade este clarificat de roata destinului. Destinul vă întâmpină. Destinul vine în întâmpinarea nevoilor voastre. O șansă. O șansă la o nouă viață mai bună, așa cum vă doriți voi. O șansă să remediați provocările din cuplu sau o șansă să vă luați viața în propriile mâini, pentru că îl aveți pe Saturn pe ascendent, în casa 1. Saturn este programul îmbătrânirea, maturitatea, șansa să întineriți și la nivel celular, dar și la nivel de aspect fizic, să aveți un suflu nou, o gură de aer proaspăt. Poate fi o cerere în căsătorie și soarele clarifică soarele. Evenimente bune, evenimente plăcute, vești bune din zona relațiilor pentru voi toți, posibilitatea să cunoașteți pe cineva sau posibilitatea să lăsați deoparte provocările și să folosiți energia Capricornului, care este o energie matură,
Poate fi o cerere în căsătorie, poate fi o remediere a relației în care vă aflați acum. Toată lumea este mai matură, iar voi aveți toate șansele să vă aliniați la un potențial armonios pe zona de relații. Să vedem în sectorul financiar ce vești avem. Uite, posibilitatea să lansați ceva nou, să intrați pe o nouă direcție a carierei sau posibilitatea să vă asigurați financiar viitorul. Orice ar însemna asta pentru voi. La locul de muncă puteți primi o ofertă, un bonus, recunoaștere, o funcție nouă, să fiți promovați. Toate aceste lucruri pot fi posibile pentru voi. Având magicianul aici, spunem felul următor: voi le activați. Magicianul este arhetipul gemenilor, unde am avut luna plină. Luna plină pentru voi în Gemene a avut loc în casa a patra. Susținere din partea familiei să deveniți antreprenori sau prin intermediul spațiului locativ să câștigați niște bani în plus. Poate fi vorba despre faptul că ați lucrat de acasă și acum vă angajați, ieșiți în lume, sau poate fi vorba despre vânzarea unui imobil care vă generează vouă un profit frumos. De asemenea, mai poate fi vorba despre faptul că puteți cunoaște pe cineva la locul de muncă, ori un mentor, ori o persoană cu care să începeți o frumoasă poveste de iubire. Mai multă încredere în propriile voastre puteri, renaștere la nivel financiar și profesional. Dar trebuie să credeți voi acest lucru. Se pot soluționa niște blocaje în zona financiară. Uite, Împăratul. Activitate și acțiune, determinare și forță. Nu vă lăsați influențați de perioada sărbătorilor de iarnă, pentru că este o fereastră foarte bună care aduce o multitudine de oportunități pentru voi. Poate fi vorba despre o propunere din partea unui superior, despre o promovare, așa cum am spus, despre un câștig de cauză, despre forță, vitalitate, să faceți niște lucruri și lumea. O încheiere de capitol, în sfârșit se întâmplă ceva bun, un lucru pentru care ori ați așteptat foarte mult timp, ori ați avut blocaje, ori nu a fost pur și simplu momentul potrivit atunci. O schimbare majoră la nivel financiar sau profesional, care vă eliberează de stres și de condiționări. Gărgărița, casa a treia, prin intermediul lui Uranus în Taur, ceva care implică documente, niște drumuri pe care le faceți, posibil tot ceea ce implică notariat, avocatură, specialiști, arhitecți, tot felul de lucruri care vă sunt vouă în acest moment accesibile. Abundență, prosperitate, confort financiar, dorințe care devin realitate, un câștig de cauză, sănătate bună, echilibru, sau poate fi nașterea unui copil, reîncadrarea în câmpul muncii după o perioadă de maternitate, poate fi pentru unii dintre voi, soția sau voi, doamnelor, sau partenera de viață, după caz, vă reîncadrați în câmpul muncii, sau poate fi pur și simplu o perioadă în care ceva nou capătă contur, se naște, sunteți în pragul unui început, în fața unui început și indicat ar fi să vedeți despre ce șansă este vorba. Iar la nivel emoțional, în primul și în primul rând, aveți nevoie să vă refaceți flora intestinală, pentru că aici apare durere, depresie, tensiune interioară. În consecință aveți nevoie de o alimentație bună, de hrană vie, de tot ceea ce vă face bine, de refacerea florei intestinale și să aveți mai multă grijă de microbiomul vostru. La nivel emoțional este o revenire, puterea să te ridici de jos, să mergi înainte, cu luciditate mentală și discernământ, către ceea ce îți propui, către ceea ce ți-ai dorit. Puterea cuvântului și vizibilitate foarte multă. Scapi de niște incertitudini. Descoperi o informație sau ai acces la informații. Acum știi, acum sub o formă sau alta lucrurile îți devin accesibile. Accesezi ceva, niște fonduri, reușești să faci niște lucruri sau se clarifică situația cu familia extinsă acolo unde au existat niște conflicte. Ia uite, mi-a căzut din pachet asul de cupe. Vindecare, regenerare, o nouă relație sau o împăcare. O discuție foarte armonioasă care restabilește ordinea. Și 10 de cupe.
tot răul spre bine, încheiați anul în armonie, acesta este potențialul, în măsura în care intenția voastră duce către armonie. Lăsați deoparte pesimismul, tristețea, pierderile, ce a fost, a fost. Important este să ne schimbăm perspectiva despre cum privim trecutul pentru a ne trasa un nou viitor. O renaștere din interior, nașterea unui copil în familia voastră, care poate fi nepot sau copilul vostru, sau poate fi vorba despre vindecarea cuiva, despre depășirea unui obstacol, depășirea unei stări interioare joase. Și toamna, avem aici semnul balanței, scorpionul și săgetătorul. Chiar dacă toamna a trecut, este vorba despre o încheiere. Toamna, frunzele cad din copac, conștiente că în anul ce urmează se nasc altele. Deci lăsați în urmă un ciclu vechi de viață, vă detașați de tot ce a fost pentru o resetare, pentru o nouă viață. O lună plină în Gemeni. Armonie în relația voastră, bucurie în familia voastră, ceva ce are legătură cu casa, cu spațiul locativ, iese bine, ceva legat de un imobil, de o casă. Și Vărsătorul, Pluton în Vărsător, voi aveți Vărsătorul în casa a 12-a, vă ajută absolut fantastic să scăpați de atașamente, tot ce înseamnă atașament. Am pierdut ceva, ce rău îmi pare, îmi plăcea foarte mult. La pierdute să rămână. Te reorganizezi, te structurezi, maturitate, structură, lucrurile își revin, vei înțelege pe capitole și subcapitole ce ai de făcut de acum înainte. O schimbare de direcție, capacitatea de a te adapta și sprijin în acest sens. Să vedem ce ne spun și talismanele. Vești bune care te ajută să mergi mai departe. Dărâmi un zid. Posibilitatea de a spune ce-ți dorești. Ești auzit, ești invitat undeva. Cuvântul tău are putere. Atenție ce spui, pentru că asta te poate ridica sau te poate doborî. Uite, stres, anxietate, despre viitor, direcția mea în această viață, cu foarte multă liniște și calm, vei vedea clar direcția și soluțiile. Pentru aceia dintre voi cu provocări la coloană, ați dus foarte multe griji care nu vă aparțin acolo sau ați făcut singuri prea multe lucruri. Adresați aceste lucruri oamenilor responsabili pentru ceea ce ați făcut voi pentru ei și eliberați-vă de acel stres. O eliberare, o trezire la realitate. Clarificarea unor confuzii. Pentru alții dintre voi este o dezghețare. Lucrurile se dizolvă, blocajele se dizolvă, se sparge gheața. În preajma sărbătorilor recuperați ceva, vă simțiți bine. Pentru alții dintre voi, iată că este legătură strânsă aici între ce spun talismanele și tranzitele acestei luni. Neptun, cât a fost în retrogradare mult timp, câteva luni bune, în 14 casa 1, v-a dizolvat pe voi, nu v-ați văzut, nu v-a plăcut corpul vostru, n-ați înțeles nimic din această viață, din această direcție, ați fost trași în toate direcțiile sau toată lumea a tras de voi, iar acum vă reveniți și vă puteți schimba identitatea. Imaginea voastră se schimbă, fie vă schimbați înfățișarea, fie este vorba despre a trasa limite și a ști când și cui să spuneți nu. Eu vă doresc să aveți o lună decembrie minunată așa cum vă doriți și voi să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!